Ne aflăm într-una din zonele mele preferate din magazin, acolo de unde ne cumpărăm întotdeauna legumele și fructele proaspete. Însă, mai mult decât atât, vreau să vă arăt un proiect implementat în cadrul anului trecut, un proiect de informare, de educare și de responsabilizare comună, dacă vreți, atât pentru noi ca retailer, dar cât și pentru consumator. Vorbim de consumul excesiv de pungi dăunează grav comunității, fiindcă atunci când ne referim la mediul, ne referim inclusiv la comunitate. Iar în cursul lunii octombrie 2019 am implementat acest proiect. Am înlocuit în primul rând pungile de plastic de unică folosință cu pungi 100% biodegradabile, conform unui standard european de home compostable, cel mai bun standard de biodegradabilitate în momentul de față. Iar am pus un preț și de data aceasta vorbim de 10 bani pentru fiecare pungă, astfel încât consumatorul în primul rând să utilizeze pungile pe care le are stocate la domiciliu, pentru că fiecare român are o pungă cu pungi. În al doilea rând am oferit și această alternativă, respectiv să culeți textili reutilizabili, care pot fi inclusiv curățați sau spălați în mașina de spălat, de unde ne putem, bineînțeles, să facem cumpărăturile, având o altă opțiune față de cea de a achiziționa o pungă de plastic de unică folosință, care, apropo, poate avea o durată de viață de doar 7 secunde, aceasta fiind de multe ori aruncată imediat după ieșirea din magazin. Am să vă arăt acum ce tip de ambalaje de transport pentru legume și fructe folosim. E vorba de un sistem returnabil. În locul ambalajelor de carton, plastic de unică folosință sau anumite tipuri de lemn, care la rândul lui, atunci când este gata, se pliază, astfel încât la transport ocupă și foarte puțin spațiu, sunt trimise furnizorului înapoi, acestea sunt spălate, igienizate și repuse în funcțiune. Utilizând acest tip de ambalaje de transport, economisim deșeuri într-o cantitate și volum de aproximativ 2000 de tone pe an. Stăm la casa de marcat și ultimul lucru pe care vă place să faceți este să acceptați. Ca atare, o să vă atrați rapid o transformare. Eliminați orice tip de sacoșă, pungă de unică folosință sau chiar și cele care aveau un risc ridicat de a se rupe imediat după prima utilizare. Ca atare, acestea sunt variantele care pot fi reutilizate sau care cel puțin sunt prietenoase cu mediul, produse din hârtie certificată, produse textile sau chiar de ce nu, produse de utilizare multiplă. Pornind de la deviza consumul de plastic dăunează grav mediului, am elaborat un nou proiect. Motivul a fost pentru că astfel de materiale, din punctul de vedere al percepției consumatorului, oarecum nu erau reciclate. Cele reciclabile fiind identificate doar cu sticlele de apă sau suc. Astfel încât în cea mai mare parte aceste tipuri de materiale ajungeau direct în groapa de gunoi la gunoiul menajer. Acum însă există posibilitatea, cu niște eforturi bineînțeles susținute în spate, de a recicla inclusiv astfel de materiale, după cum vedeți, vorbim de ambalaje de detergenți, ambalaje de creme, ambalaje de cosmetică și altele. Iar beneficiile reciclării, da? Pentru că noi considerăm că fiecare reciclator se transformă într-un super erou, de ce nu? Beneficiile reciclării le puteți vedea chiar aici. În această lună, pentru 3 astfel de ambalaje, se primește un voucher, respectiv un discount de 50% la unul dintre partenerii cu care am dezvoltat acest proiect.